Nu este doar o replică genială din filmul Filantropica, ci este un mod sinistru de viață. O rețetă diabolică, unde mafia cercetoriei face legea, dar face mai ales victime. Păi spate m-a înțepat de două ori cu cuțetul. Pe mine m-a amenințat cu moartea. În București, erați cunoscută sub un nume? Năsoasa. Nu mă chem striga nimeni pe nume, numai Năsoasa. Anca, zisă și Năsoasa, a simțit prin fiecare milimetru de piele și prin fiecare bătaie de inimă cum este să joci în cel mai oribil thriller. Din păcate, unul real, unde viața i-a fost furată și unde a devenit prizonieră în iadul cerșetoriei. Pentru că da, femeia care își blesteamă viața abia mai găsește putere să vorbească. A trecut prin închisoarea vieții acolo, unde gratiile i-au fost străzile, unde era păzită și terorizată să devină sluga caldarâmelor, să îndure umilințe greu de imaginat și unde evadarea se putea face doar cu ochii închiși. Povestea încă i-a început printr-o întâmplare. Un drum spre capitală, o călătorie care a adus-o în cele din urmă în gara infernului. Tot infernul a început atunci când Anca și-a dorit să-și întâlnească mătușa, dar în trenul speranței a dat nas în nas cu dictatoarea, care i-a dirijat și nimicit destinul de atunci în fiecare clipă. Când am ajuns în gara de nord, da, așa acolo știți cum e, am fost singura, am văzut atâția unul și altul, m-am dus la mătușa mea. Am zis că poate îmi găsește ceva de lucru, mă ajută cumva. M-am dus și ea nu mai era, a murit. Câți ani aveați atunci? În jur de 30. Eu am vrut să mă întorc înapoi în Timișoara și să mă duc la Recaș, la vie, la lucru. La ce oră aveați tren în acea seară? Păi aveam numai dimineață și eu eram de seara în gară, până la vreo 10, 9. Și ați așteptat în gară toată noaptea? Da. Și până la vreo 11 a venit doamna asta cu parfumuri să vândă. Doamne, nu vrei un parfum? Zic, lasă-mă, zic că nu-mi trebuie mie parfum. Na, eu eram năcăjită. Păi ce, n-ai unde să dur? Stai aici, hai de la mine. Zice că stau aici lângă gară. Și dur la mine și dimineață vii la tren. Și în loc să mă ducă la tren, nu m-a mai lăsat unde, cum am dus tot cu mine a fost. N-am mai putut să scap. A fost doar un pas până să intre în mafia străzilor gri, mânjită de lacrimi de sânge. Acolo unde a devenit exploatată ca într-un malaxor fără scăpare. Au fost cât 10 vieți trăite deodată, unde groaza, disperarea și pumnii i-au schimonosit destinul și așa strâmb, pentru că ea a fost nu doar abuzată, batjocorită, ci și folosită și exploatată pentru defectul pe care îl purta, un nas ieșit din comun. Când v-ați trezit dimineața, nu i-ați spus, vreau să plec. I-am spus, o să că nu mai plec nicăieri. De ce? O să că nu-mi dă voie. Păi să mă pot să merg, zice, la orice poliție, zice. Și ce v-a pus să facem? Să cerșesc. Mă punea până numai pe semafoară să cerșesc, între mașini. Și ea ce făcea în momentul ăsta? Stătea și mă urmărea și îmi lua bani. Era foarte periculos, că mă lua poliția, făcea amenzi. Amenzile, eu aveam buletinul pe... Vineau amenzile toate acolo la primărie. În București nu avem acție. După aia mi-au făcut, după vreo 3-4 ani. Dumneavoastră ați cerșit 4 ani fără acție? Fără acție, fără nimic, da. Ea v-a învățat ce să spuneți în momentul în care cereați bani de la oameni? Voi dacă îmi scria, se ducea, avea unde bătea din ăsta la calculator, eu știu, la asta, și îmi punea și avea în gât. Și ce scria pe aia? Pentru operație. Și ștampilă pusă. Câteodată vorbeam, când aveam aia, spuneam să mă ajut, spunea, trebuia să spun, ajutați-mă și pe mine pentru operație. Că câteodată o mai rupeam, mă supăram, spuneam că am pierdut-o sau ceva, știți, credeam că nu mă pune, dar tot nu mă punea, până făcea alta. Oamenii cât de binevoitori erau? Vă dădeau bani? Alții îmi dădeau foarte mult, după aia îmi spunea, nu-ți mai dau că ești cu țigani, deci deja știau. Am făcut și 3 milioane, 2 milioane, sub 2 milioane niciodată, n-am făcut mai puțin. Erau mulți, da, erau. De mâncare vă dădeau? De mâncare mai întâi oamenii și seara mâncam n-o la ei, că făceam, cumpăram niște ouă sau ceva. Când ați înțeles dumneavoastră că sunteți protejată de cineva care are relații? Când m-a luat poliția și eu i-am rugat, deci m-a dus la poliție, da, mi-a făcut amendă și i-am rugat să mă facă, să mă trimată la acasă. Și atunci ei m-au dus tot la ei, m-au și bătut și m-au dus la ei înapoi. Poliția v-a bătut atunci? Da, da. Și m-au pus în mașină și m-a dus la ei înapoi. Erau pe mână toți, eu așa cred.
și eu zic. Dar în momentul în care v-a luat poliția din stradă, îi vedeați pe acești polițiști ca pe o salvare? Da, pentru mine, da, da. Și mă bucuram, dar nu era așa. Și revenea de fiecare dată în mâinile asupritorilor. Anca a fost schingiuită și a amenințat aproape 4.000 de zile. Ea strângea în fiecare zi banii pe care îi făcea. Da, erau banii ei, da. Și nu-i dădea mai departe? Păi cred că dădea și mai departe și avea doi frați la pușcărie. Păi și cine era șeful ei? Deci asta știu din ferentari. Asta sunt sigură, că am fost și eu o dată, sau de două ori mă dus acolo cu mașina și l-am văzut. Bine, dar eu n-am intrat la ei înăuntru. Când ați plecat prima dată în afară, ca să cerșiți? Cam după 4-5 ani, după ce nu mai mers în România, nu mai îndegea lumea bani. Mă vedea tot timpul cu ea, nu mă lăsa singură nicăieri. Și în ce zone din București cerșați? Pe Ștefan cel Mare, la semafor. Era o biserică acolo, pe Romană, până mai multe, până piețe. Până să fie trimisă pe străzile Europei, femeia a ajuns până la casa latifundiarului din Pipera. Am ajuns la domnul Becali. Tot ea v-a dus? Tot ea, da. Și domnul Becali nu a vrut să-mi dea bani, a zis că el mă duce la operație. Și când a auzit de operație, nici nu mai vrut să mai mă duc acolo. Chinuită, jecmănită, sechestrată și torturată. 10 ani de sclavie în care mirosul morții și groaza că nu se mai poate trezi a doua zi dimineața i-a biciuit fiecare parte din corp. De la semafoarele bucureștene a ajuns să întindă mâna prin aproape toate orașele bogate ale Europei. Prima dată în ce țară ați plecat? În Madrid, în Spania. Spania. Și acolo ați fost însoțită de tot dreptatele? Da, tot ea, peste tot. Numai că acolo din o plecat cu murit un frate a ei. Da. Două săptămâni a fost plecat în România și a fost asta lămâia, cum mi-a zis. Lămâia a venit, da, să fie stă, și ea lângă mine, da, și dădeam bani, tot așa ca la asta. La... Venea, strângea banii și da. Vă supraveghea pe dumneavoastră. Da, da, da. N-ați încercat atunci să fugiți? Păi n-avem alte. Am încercat. Eu n-am avut alte la mine niciodată. Cum ați văzut dumneavoastră pe lămâia? Cum era ea? Perversă. Dar nu era îmbrăcată de cerșitoare, domnișoară. A, deci era... elegantă, pedantă, nu... Și la fel, aveți tabel? Da, avem tabla și o puneam acolo și stăteam jos. Bine, acolo nu m-am îmbrăcat pe semafoare, acolo am stat numai jos. Veneau și puneau bani în... Mai într-o cutiuță, mult, da. Era de 1 martie și a venit un domn, mi-a dat un plic. Și erau foarte mulți euro, mi-a... Cam câți? Tu fii și vreo 3.000 sau 4.000 de euro. Și am rupt din ei, am scos din plic și am dat plicul la Cati și apoi n-am mai dat la care am știut eu că-s mai amărâț, așa că... Dacă mai erau români care cerșeau pe acolo. Am stat cât am stat acolo în Madrid, după aia au început să mă cunoască și acolo lumea, știți? După aia m-a dus în Toledo, tot în Spania. În Spania, da. Am mai stat și acolo vreo 4-5 săptămâni. După aia în Malaga, că a fost un festival mare, s-o ținut mult. După aia ne-am dus în Germania, m-a dus în Köln. Așa, și acolo în Köln, cum erau oamenii? Mai reci? Nu erau, erau darnici. Erau darnici, da? Da, dar acolo venea poliția. Că s-au prins că ei mi-au banii, vine ea și mi-a banii, vine acolo și îi lua. Peste o jumătate de oră cât făceam, vine ea și îi lua. Cum vedea că am primit un 10 euro, 20 de euro, vine repede și trebuia să îi dau. N-aveam unde să mă duc, dacă eu n-aveam niciun act. Poliția din Germania a văzut că da. Cineva vă ia banii. Da, vine ea și îmi lua banii din cutie. Poliția? Poliția. Și eu văzut asta așa, mâine așa și nu am mai stat, am plecat. Uh-huh. Și din Germania unde ați plecat? În Norvegia. Norvegia. Nu. Înapoi în Madrid. Madrid, da. În Madrid am mai mers, am mai stat în Madrid vreo 2-3 săptămâni și de acolo am plecat în Norvegia. Acolo mai mult s-o câștigat. Acolo veneau oameni, aduceau mâncare, erau români care veneau așa cum să vă spun, cu social, cum ar veni, știți, și ne aducea mâncare caldă, ne dădea. Era foarte, nu, era bine, ne ducea seara unde să ne culcăm, nu ne lăsa să dormim așa pe unde ne pune ei. Dar cei care vă supravegheau, câți erau? Era doar Catalin sau aveți și alte persoane? Păi era Catalin,
Era unul Oliver. Ei aveau și fete, știți, din astea tânere, că erau împărțâți. Știți, care erau cu fete, na, unde le duce la prostituție, la astea, erau, le duce în altă parte. A luptat, a urlat în tăcere și sub ghilotina agentului său. A trebuit să facă compromisuri otrăvitoare, pe care acum îi este groază să și le amintească. Și a fost martora unor evenimente pe care cu greu le va uita vreodată. Din Norvegia, unde ați plecat? În Suedia, în Stockholm. Acolo ei aveau cu mașinile, cu iaturile, știi, mă ducea numai... Nu mai erați în stradă. Da. Erau mai mulți acolo, un clan mai mare. Acolo erau mai multe fete pe care le la prostituție. Da. Și după aia le arunca în apă care nu... Păi și iahtul a cui era? Era cuiva, dar eu nu știu a cui, a lucrare dintre ei. Ne-a adunat, da, acolo. Și erați dumneavoastră persoana care cerșea? Da. Și fetele care practicau prostituția? Prostituția și care nu mai vroia și vroiau acasă, le omora și le arunca în apă. Câți ani aveau fetele? Erau și de 14 și de 15 ani, mici, tânere, foarte tânere. Și dumneavoastră erați atunci, în momentul ăla, pe iaht, când au aruncat-o? Da, da, da. Vorbeau în română? Nu. Nu, țigănește vorbeau. Acea copilă de 14 ani a refuzat să mai practice. Da, o zis că vrea acasă. Că ei nu spune că le duce la prostituție, spune că le duce la lucru, că la cules de căpșuni, la alte. Și-au aruncat-o în apă? Da. Au omorât-o? Da. Și au zis că dacă nu ascult, așa urmez și eu. Și după aia chiar am aflat că urmam și eu, știți? Cum ați aflat asta? Păi auzam cum vorbesc. S-a aflat vreodată de decesul acelei fete? Păi nu știu asta. Păi eu n-am avut cum să-i spun. Eu știam că fata e din Bihor. Dar nu știam cum o cheamă, atâta Adina. Altul nume eu nu știam, sau numele de familie sau ceva, sau dacă o chema Adina, poate o chema altfel. Aveau nașii de 18 ani, 19, dar mai mari de 19 nu aveau la prostituție unde le ducea. Și mai erau persoane care cerșeau în afară de dumneavoastră? Mai erau, ne ținea separat, nu ne ținea împreună. Povestea ei a fost și este ieșită din comun, prin fuga ei continuă, dar fără scăpare, ca într-un labirint blestemat. Mi-ați spus că ați încercat să plecați. Da, am încercat să plec și m-a tăiat cu cuțitul, aici pe picior, de la ea, fugit după mine într-o noapte. Catalin? Da, Catalin. Și m-a dus la spital, mi-a pus fire. Da, am aici atestitetura, ai semn. Nu m-a lăsat nici la spital să rămân. M-a dus înapoi la ea acasă și după aia mi-a scos firele. Pe spate m-a înțepat de două ori cu cuțitul. Pe mine m-a amenințat cu moartea. După ce s-a tărât la propriu în aproape toată Europa, în mintea ei, a tot încolțit gândul de a se elibera din lanțurile sclaviei, până într-o zi când... Eu tot căutam să scap, să fug. Și mai aveam vreo 4 zile până să-mi vină buletinul. O zis să mergem în gară, poate mai găsesc, zice, că în tine au încredere, zice, că știe că cerșești și asta, zice, și să mă duc și să le spun să îi ducem dincolo cu noi. Măcar mai o persoană sau două. Sau să vorbesc eu cu ele, știți, să spun că o duc bine, că uite ce bine nici asta, cerșesc de atâta timp la... Ați reușit să vorbiți cu altă persoană? Păi nu am reușit, că ea... Eu venit să se ducă la WC-ul și am zis, hai că vin și eu cu tine, Cate. Nu, nu, zice Leana, uite, ține-o în leu, zice, du-te, ia-mi o cafea. Zice, vin eu imediat, zice, și până atunci tu o iei și o beau, zice, și după aia ne mai uităm. Eu când m-am dus cu aparatul de cafea, era un tren care pleca. Dar n-am știut unde pleacă, ridica, v-am zis, paleta impegatul și am urcat în tren. Ați simțit că asta e salvarea? Da. În ce direcție v-a dus trenul? La Amara. Cu un singur leu? Cu un singur leu. I-am dat la nașul, la conductor, dar cred că nu mi-l-o lua nici ăla. Plângeam, eram năcăjită și... Am ajuns acolo la Amara, m-am dus acolo, mi-am luat o sticlă cu apă, am băut și m-am culcat acolo într-un parc, într-un, așa, un câmp, lângă Amara acolo, o pădurice era. Na, dimineața m-am trezit, mi-a fost și frică să umblu pe acolo, zic, dacă mă găsește sau ceva, nu știam ce să fac, nu mi-era cunoscut nimic acolo. Și a trecut o mașină, cu mașina poliție, era o mașină albastră. Și i-am făcut cu mâna, oprit, era chiar o doamnă la volan. Și i-am povestit, uitați, asta, asta, așa, așa mi s-a întâmplat, m-a dus la post,
acolo la Mara. Poliția atunci mi-a zis că atâta poate să mă ajute să mă ducă într-un centru. Ați acceptat? Da, cu mare drag. Cum să nu? Deci o să ai mâncare, nu trebuie să plătești. Pe el și tu, na, spălam pe jos, făceam curățenie, că doar asta nu m-am dus acolo. Aveam televizor, mâncare, baie, puteam să fac baie în fiecare zi. Când a venit această Catalină acolo? Între timp. Dar cum credeți că v-a găsit? Nu știu, eu cred că tot în poliție, dar am văzut-o. Ea avea relații în poliție? Da, mână în mână cu poliția. Acolo a venit și de la DICOD, după aia... Se vorbească cu dumneavoastră? Da. Am dat niște declarații, ne-au arătat, au spus, îl cunoști, poză, pe ăsta zic, nu-l cunosc. Nu, am adus mai multe poze, zic, da, uitați, ăsta care am dat unde să-mi facă buletinul, unde au plătit, cine? În Pantelimon, la un domn, nu știu cum îl chema. Și cu Catalina zice, ea îi, da, zic, ea îi. Cât a stat? A întrebat de dumneavoastră ce a făcut acolo? Nu știu, deci eu... A fost pe geam. Eu am văzut numai pe geam că eram la etajul 1, eu am fost jos, la subsol. Trebuia să urce sus și sus era ușa închisă, deci nu avea cum să intre. Și ați stat acolo în centru cam 9 luni? Un an, dacă am așa, aproape un an. Și v-ați întors în... Păi nu, eu m-au trimis ei de la centru. De la centru v-au trimis? Da, auzi că nu mai poate să mă țin acolo și m-au trimis la altul centru. Uh-huh. Și acolo cât ați stat? Acolo am mai stat vreo 4-5 luni, poate 6. După ce am ieșit din centru, mi-a fost mai greu. Nu mai aveam unde să dorm, deci la căldură, cum să vă spun, v-am spus, dormeam în parcuri, dormeam pe bănci, dormeam lângă gara de sud. Iar dragostea a găsit-o când se aștepta cel mai puțin, însă de care avea cea mai mare nevoie. Am întâlnit pe un bărbat. Cum v-a cunoscut? A venit, am intrat în vorbă cu el. A zis că și el e singur, n-are pe nimeni. Și v-a luat la el acasă? Și m-a luat la el acasă, da. Și între timp mi-a devenit și soț. Am fost angajată, m-a dus, m-a operat, mi-a făcut acție. I-am povestit până ce am trecut. Poate că eu fost teamă, dar și-a asumat. Deși au trecut câțiva ani buni de când și-a recăpătat libertatea și trăiește ca un om de rând, departe de România, traumele sunt încă vii în mintea și în inima ei. A fost o teroare pentru mine. Din toți anii ăștia, cât perioada în care ați cerșit, ați rămas cu niște bani? Cu nimic, nici haine. Haine de pe la tomberoni.